Urmează Rapid PAOK și după victoria Stelei 3-0 cu Halmstad și cea lui Dinamo din urmă cu câteva zeci de minute, un mai fericit pentru Karipidis, a reușit însă grecul să mai lovească odată balonul și acum pleacă pe contraatac rapidiștii pe partea dreaptă prin Daniel Niculae. Daniel Niculae centrează în fața porții, Buga! Ce ocazie! A revenit și Nae Constantin. Ce șansă pentru Rapid de a deschide scorul în minutul 17. Acțiune foarte rapidă, o pasă excelentă pe partea dreaptă la Daniel Niculae, însă Buga pur și simplu s-a uluit. Priviți, e adevărat, nici mingea nu i-a venit într-o poziție foarte bună. A încercat Nae Constantin să mai repare ceva, dar nu a mai reușit. Prima mare ocazie de gol a Rapidului în partida de astăzi. În jocul Rapidului este destul de greu pe un astfel de teren. Au greșit grecii. Buga la 20 de metri. Buga are poziție de șut. O face, șutează, mingea șterge bara. Este deviată de Fernandez. A șters, cred, bara și a ieșit în afara terenului. Ce șansă a ratat Rapidul în minutul 40. S-a întins cât a putut portughezul. Revedem. Șut. A atins cu vârful degetelor și de puțin. Doi artiști în astfel de execuții pasau foarte repede și de multe ori s-au înscris golul. Măldărășanu și Caramian. Ultima fază, cred, a acestei prime reprize. Măldărășanu! Gol! Măldărășanu deschide scorul în ultimele secunde ale primei reprize. Ca la carte a executat jucătorul cu numărul 17 de la Rapid, omul care a dus victoria la Donetsk, a încercat cu pe Fernandez, care a rămas spectator, mai avea nevoie probabil de bilete. Revedeți șutul formidabil al lui Marius Măldărășanu, al 4-lea gol în Cupa UEFA în acest sezon. S-a făcut dreptate, putem spune. Nu a fost gol reușit de giuleșteni. Gol 47, revedem superba execuție a lui Măldărășanu. Cam atât, legătura în studio. Revenim după pauză. Deviază cu capul și Dani Coman prinde fără probleme acest balon. Ce-o fi în sufletul patronului Ioannis Gumenos, care spunea că Rapid nu merită să se califice. După cum s-a disputat partida din această seară, PAOK a arătat nu tocmai precum o echipă care să meargă la rândul în 16-imi. Și iată fluier final în Giulești, după 32 de ani, Rapid din nou într-o primăvară europeană. După 32 de ani, formația antrenată acum de Răzvan Lucescu reușește să se califice în 16-imile Cupei UEFA după un parcurs extraordinar. Este cea de-a treia victorie în grupa G a Cupei UEFA. 3 victorii, 2-0 cu Rennes, 1-0 la Donetsk și în această seară 1-0 cu PAOK. Iată-l și pe autorul golurilor decisive din ultimele două partide, Marius Măldărășanu. A fost o adevărată capodoperă faza din care a marcat la Donetsk. Acest șut din această seară de joi a fost extraordinar, l-a lăsat mat pur și simplu pe portarul Fernandez. Acum fiesta poate să înceapă în Giulești. Fanii Rapidului au cu adevărat ce sărbători. De fapt, întreaga România ar trebui să sărbătorească această extraordinară performanță a fotbalului românesc, calificarea în primăvara europeană a două echipe și să dea Dumnezeu ca și Dinamo să obțină un rezultat mare la Marseille pentru a ne putea bucura cu adevărat de 16-imile Cupei UEFA. Ar fi Iar pentru patronul lui PAOK Salonic, poate că Rapidul la prima vedere, ținând cont de palmares, n-ar fi meritat, în opinia domniei sale. Oricum, îl invităm să urmărească parcursul european în primăvară al Rapidului, tot la postul nostru de televiziune. Rapidul continuă așadar seria invincibilității în Cupa UEFA. Este cel de-al 9-lea meci pe care jucătorii lui Răzvan Lucescu îl termină fără a pierde. Daniel Coman este la a 4-a partidă fără gol primit. În celelalte meciuri din Cupa UEFA a de fapt a primit un singur gol, am senzația, în această ediție a Cupei UEFA. Una peste alta, a doua formație românească se califică în 16, după ce aseară a reușit Steaua 3-0 cu Halmstad. Artificiile
au început să apară deasupra stadionului Giulești. Revedem golul marcat de Măldărășeanu. Rapid PAOK Salonic 1-0 și este o adevărată sărbătoare pe stadionul de lângă Podul Grand. Acest parcurs din Cupa UEFA reușește să facă uitat pentru jucătorii echipei patronate de George Copos comportarea nu tocmai bună din turul divizia, acolo unde cei de la Rapid se află pe locul 9 și în continuare dumneavoastră. În această seară nu mai nimeni nu se mai gândește la ce loc. Da, eroul Rapidului din ultimele două jocuri. Marius Măldărășeanu, 4 goluri în Cupa UEFA. Așadar, Rapid 9 puncte până acum, 3 victorii din 3 meciuri. Un lucru este cert, în această noapte nu se va dormi în Giulești. Toată galeria Rapidului va sărbători această extraordinară performanță a trupei pregătită de Răzvan Lucescu. Această performanță până la urmă obținută nu numai de jucători, ci și de acest tânăr tehnician care este fiul marelui Mircea Lucescu. De altfel și Mircea Lucescu la pauză conducea în deplasare cu 1-0 la Rennes și dacă rezultatul s-a păstrat până la final, avem deja familia Lucescu în primăvara europeană.